și bine m-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. După cum vedeți, se resetează sezonul. Chiar în momentul de față. Azi este ziua cu resetarea Star Points-urilor. 1940 de Star Points-uri. Ce mă? Stați un pic că mă arăt odată. O 1940 de Star Points-uri avem chiar acum. 1940 de Star Points-uri la mine. Intru pe shop. În Freebox. Bă, nimic pe shop. Îmi pun aici. Stați un pic să opresc filmarea și o să începem cu meciuri. Hai că am revenit și hai să jucăm la meciuri. Asta e PSG Cup, am făcut episod. Mi-a scăzut pe 23 de brawler, cred. Și mi-a scăzut 700 de trofei. Cam slăbuț, aș zice eu. Aici nici n-am cu ce brawler să mă joc. Hai cu Jackie și hai să jucăm la Showdown solo. Tot mi-a scăzut-o. Am toți brawlerii rang 20, 21, cam pe acolo, 22, 24. Nimeni n-am 23. Jackie l-am făcut în 2 zile rang 20. Și mi-am făcut 16.000 de trofei, dar dacă... Thank you, Tem. Doamne. Acum apem zic Tem. Moartă. Hai mă, Colt. Ciupurășca. Ia-te mă, ce șarlatan. Bă, eu vin pe el, că m-am săturat. Nu, mai bine nu. Unde naiba știu, bă, ăsta că ies eu. Acum vine Daryl, ia uite-l. Ia uite-l pe băiețaș. Problema că ăsta are Star Power. Hai că filmează. Păi nu pot să-l ajung. Are gadget. E mort. Cum bă supraviețuiește asta? Îmi place la nou brawler că dă după pereți. Tara, nu pe mine. Dă-l pe Colt. Că îl dă cel mai mult damage. Mort. Stai să-mi fac viața și sar direct pe el. Cam pe acolo. Locul 1. 10 trofee. Și revenim cu următorul meci. Acum jucăm Brawl Ball. Suntem în echipă cu Shelly și cu Nita. La ei Bull, Jackie și cu el primul, cred. N-am văzut bine sau... Da, el primul. Bă, ultimata. Cum bă a trecut mingea prin asta? Ultimata dă-i. E... Ursulică, fără frică. Gol. Cum bă? Nu cred. Bă, măcar pe Jackie ăla să-l omor.
Bă, dar aia ultimata nu și-o dă deloc. Mort, mort. Bă, du-te, naiba. Ne strică ăștia. Am își dă superul după ce... Nu știu unde e aici. Ia bate gol. Ia uite. Și el e... Chiar și roșii. Am avut dreptate, sunt cei mai proști pe Brawl Stars. Dă-vă pas. În sfârșit. Gol. Stai. Duceți-vă în naiba de... Ultimata lui Jackie nu-i prea folositoare pe modul acesta. Ce faci, bă? Bă, du-te, naiba, că băteam ultimata. Dădeam ultimata și se ducea gol. Nu, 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 nu. Cum, bă? Era în poartă. Cum nu era gol? Mamă, dacă ăsta nu-i noroc, chiar. Dă, pas. Ce ai făcut tine? Mamă, s-a dus bară gol. Am crezut, am dat în bară, dar s-a dus gol. Asta e. Ce de bine eram că aveam 16.000. Acum nu știu ce să mă mai joc. Mai jucăm un fotbal sau un showdown? Hai un showdown. Bine că s-a resetat sezonul. Vreau să cumpăr skin-ul pe Jesse, Shadow Knight Jesse, dacă știți care. S-a băgat în update-ul cu EMS, da. Doar un skin am cu 10.000 de star points-uri. Light make-up-ul ăla. Nu știu ce azi sunt așa răgușit. Gata. Bă, pentru ce folosesc gadgeturile alea? Eu doar un gadget pe el primul am. Dar bine că mie îmi dă viață. M-a văzut. Duceți-vă, naiba de... Bine, bă, că pe aia nu sare, dar pe mine sare. Thank you pentru... Bă, că n-a murit nimeni. A murit doar cineva, dar... Celălalt, de ce nu? Ce faceți, mă, timp, bă? Ce-mi fac și eu? Bă... Nu ești timăr. Ne păcălești. Spike, faci timp? Te ajut, Spike. Nu, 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 nu pe mine, nu pe mine. Uite-te mai bine. Uite-mă asta, sniper. Sniper ești. Jucăm iar Brawl Ball sau... Stai, mapa. Nu prea e bună Jackie aici, dar hai să încercăm fotbal. M-am dus ca un pe și pierd. Bă, nu știu ce noroc am eu, că pic doar cu ruși. Și rușii sunt cei mai proști pe jocul ăsta. Asta e... Nu... Mamă, cum a dat-o. Dacă era cineva acolo, era
Gol 100%. Dacă nu cădeam cu nubi de ăia. Bă, ce naiba. Pas, bă! Bate gol și... Nu pot să cred. Pierdem, cred. Trebuie să opresc filmarea și la faze mai uimitoare. Uitați ce primul gol. 1-0. Ca băieții. Trebuie să-i aminte să dau, să o apărăm. Bă, nu gol, bă. Pierdem, gata. Uite, bă, cu ce nubi am căzut. Rusoaică, chiar. Rus ce-o fi el. De la naiba lui. Că mi-ai prost ca nu știu cine. Am câștigat în sfârșit. 550 fix, rang 21. Și cam atât cu acest episod. O să ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!